Peste 100 de femei locuiesc sub același acoperiș. Sunt peste 100 de povești de viață diferite, dar toate cu același deznodământ. Mirela a făcut acum 10 ani un împrumut la bancă pentru a-și înmormânta tatăl. N-am mai putut pune banii la loc și am pierdut casa. Când ești în dificultate și ești femeie și ești singură sau aproape singură, e foarte dificil. A lucrat în cercetare, a fost învățătoare, dar acum spală scările blocurilor pentru a avea bani de medicamente. Georgeta a avut un trai tihnit la țară până în 2010, dar de dragul copiilor și-a vândut toată agoniseala și banii i-a dat lor ca să poată pleca cu familiile în Spania. Azi că acolo poate câștigă mai bine, trăiește mai bine. Promisiunea că îmi va trimite bani să-mi cumpăre o altă căsuță mai mică ca să supraviețuiesc, ceea ce nu s-a întâmplat. A rămas pe drumuri, abandonată de prieteni și uitată de toți cei 4 copii. Familia ei sunt acum cele 100 de colege de suferință. Pentru a aduce o rază de bucurie în viața acestor femei greu încercate, oameni inimoși au pus mână de la mână și au dăruit ce au putut. La campania umanitară a participat și o echipă Realitatea TV. Este vorba despre produse de igienă, în primul rând, și obiecte care le ajută pe aceste femei să se simtă într-adevăr femei. Un deodorant, o cremă de mâini sau un săpun sunt câteva dintre cadourile care le-au făcut pe aceste femei să zâmbească, dar de ziua lor toate au avut aceeași dorință, Primăria Capitalei să nu închidă adăpostul. Dacă adăpostul se închide pe timp de vară, noi suntem niște oameni amărâți, sunt cei în stradă. Dar cel puțin să știm că seara de unde venim, de unde avem, unde să ne adăpostim, să punem capul jos. Asta contează cel mai mult. Cei care vor să facă donații pot veni la sediul adăpostului social pentru femei de pe strada Moldovița numărul 11 din sectorul 4 al Capitalei.